Dragilor, astăzi vă voi spune de ce pierde cachii fructele în primii ani. Pentru că majoritatea cred că planta are o problemă și în primii 2-3 ani sunt dezamăgiți, văd foarte multe flori, câteodată leagă și fructele la nivelul unei cireșe și în timpul creșterii se avortează în fiecare zi din fructe până câteodată nu rămâne niciunul. În primii 2-3 ani este normal să se întâmple treaba asta, pentru că avortează fructele în detrimentul creșterilor. Și vă prezint aici un cachi de 3 ani, cachi din care noi am și altoit. Gândiți-vă că am luat foarte multe ramuri pentru altoit și se vede cât de ramificat e, cât de bogat. Din tot ce a avut, ne dăm puțin, am făcut această filmare pentru că nu mai sunt frunze și se văd foarte clar locurile unde au fost fructe, da? Fruct, peste tot, astea sunt codițele fructelor și a păstrat unul singur și acesta este din a doua înflorire, este un cachi rozeianca, dimensiunea lui în mod normal e mai mare, cu 2-3 cm decât e acum, undeva la 5-7 cm, la o medie de 5, dar pentru că este oprit din a doua perioadă de creștere, a înflorit încă o dată și abia un fruct a rămas. Se vede aici, cred că putem să vedem. Deci asta este prima creștere până aici. Deci avem o creștere de 30 de centimetri, după care avem alte două creșteri care au început în vară, da? Nu poate să ducă pomul, e destul de mic, da? La 3 ani nu poate să ducă și creșterile vegetative, să lege și fructe. Chiar este indicat, specialiștii ne recomandă să dăm fructele jos pentru o dezvoltare mai bună în primii 3 ani. Noi, pentru că am avut o creștere foarte mare, i-am pus tutore, 3 lemne pentru a stabiliza cât de cât s-a format coroana, efectiv de cât de grele erau ramurile, datorită și fructelor, fructe mici, care noi le-am lăsat să vedem ce se întâmplă, dar și foliajului se rupeau. L-am legat, am mai avut o ramură, nu știu dacă se vede bine aici, deci el era pe 3 șarpante. A treia a fost ruptă de copii când jucau fotbal, dar gândiți-vă că și așa e destul de mult pentru anul 3. În primăvară vom face tăieri mai drastice, pentru că ne-am dat seama clar că datorită creșterii excesive avortează fructele. Dar pe noi ne ajută foarte mult aceste creșteri vegetative pentru altoire și atunci am făcut cumva un compromis, nu ne-au interesat fructele pentru că mai avem și alte plante și am vrut să lăsăm creștere vegetative pentru altoire în primăvară, în ochi crescând și în ochi dormind în toamnă. Voi mergem pe pinieră unde mai am câteva plântuțe micuțe, să vedeți plantă de 30 de centimetri, 40, 50 media, care ține mult mai multe fructe decât acesta. Și să nu uităm că noi facem stropiri regulate cu substanțe naturale și tot nu a ținut fructele, da? Nu le-a ținut, nu că a avut o problemă pomul, ci că nu poate să ducă și creșteri vegetative și fructe. Și atunci, în detrimentul creșterilor, elimină fructele. Suntem în pepinieră unde avem un cachi tam-cam, un soi foarte dulce, rezistă undeva până la minus 25 de grade, zona 6-9. După cum se vede, este undeva la, hai să zicem, 60 de centimetri maxim. Am mai avut un fruct aici, l-am luat recent. Sunt, dacă le numărăm, doar pe o ramură 2, 4, 5 fructe. Prima dată am florit, prima dată și legat. Pentru că nu are creșteri vegetative foarte mari, nu l-am lăsat să crească în înălțime, ne-am folosit de ramurile lui pentru altoit și am lăsat doar 2 rămurele, a putut să ducă fructele. A avut îngrășământ la bază, n-a avut un aparat foliar foarte mare și atunci nu a avortat fructele. Deci vă dați seama că cu cât îl tăiem și îl ținem și îl gestionăm mai bine, cu atât o să avem fructe mai multe. Dar mai mergem și în alt loc să vă mai prezint și alte soiuri. Suntem în câmp, unde avem un cachi giro, nu e protejat de nimic.
adică nu există pereți cum ați văzut Kaki Rozeanca, l-avem lângă peretele casei ca să fie ferit de curenți. Acesta este în câmp, dar a fost 2 ani în ghiveci la noi în pepinieră, l-am uitat pe acolo, am văzut că a rezistat, nu-l mai protejăm, deja au trecut 2 ierni peste el. După cum vedeți, și acesta, neavând creșteri foarte mari, avem deja 3 fructe. Deci, încă o dată se demonstrează că atâta timp cât îl ținem din scurt avem de fructe, când e în primii ani și are creșteri vegetative, trebuie să crească, nu poate să facă și fructe și să crească și ramurile destul de mari. Dacă ne uităm bine, deja l-a prins gerul, da? Se vede de la negreala aceasta. El este foarte, foarte moale. Kakijiro e, după Tam Kam, e unul dintre cele mai dulci. E senzațional. Dacă aș putea să vă transmit prin cameră gustul lui. Trecem mai departe. Același Tam Kam, dar în câmp. Pe 3 ramuri deja avem 2, 4, 5 fructe. Da? Și la anul vom avea, sperăm să avem la Kaki Piper fructe, Kaki Duc și Kaki Sayo. Dacă v-au fost utile informațiile din acest clip, abonați-vă, apăsați clopoțelul pentru a primi notificări și nu uitați, e foarte important să-l share-uiți și să ne trimiteți idei pentru viitoarele videoclipuri. Până data viitoare, numai bine în tot ceea ce faceți.